la mine. Hai ce aviane ce valoși, tu mândru cucitor, cu brețele de argint, să-i asungea cearbul, din mâna gâtului, din creșteată capului, viitor mutra dracu. Bahoră, papadi, hai în pădure măreascu și nimeni mă văză, decât mă căprețul bate Sfânta Duminica, așa la cum mă văză, n-am să coară, și-mi buză la picioare, copite de căprioare, și-are zburătă. Din gare în vale, și mergi țigan ca în cale, încă de fărul ăsta meu, că mă dezvoltă de eu, copii trăsare, tunecate, cu o joli în casă, să gigilotă, picotă, frumos așa. Haide-le să vadă mine, havale ăștia că ți-ai cu tine, havale ăștia că cu ți-ai, hai spune-i mă, că ți-ai vrei, ha orice pune, orice strete, ha orice dă de coduze, coduze de n-aveți, hale ăștia că ți-ai bădă. Ăștia că tu rău la pământ, să le zări guriți cu tine. La pușcărie! Hei, uite cureaua mea! Hei, 3 cuțite zacănea! Hei, 3 cuțite și un pistol și o sticlă de monopol! Hei, fetele de la osoi! Ce au capul ca la oi! Hei, fă-mă, Doamne, un berbecuț să le fac câte un neluț! Hei, fetele din satul nostru! Ce nu știu nici statul nostru! Hei, nici atrage cu vatala! Dau la bară în tata seara! Hai, prostăliț! Haide tu la curioana! Trecut de zacania! Trecut de ajung pe tot! O sticlă de năbor! Te-am descântat, te-am descântat! De jurat te-am înjurat! Hei, dar ce-am vorbit eu cu tine? Hei să nu bei, să nu mănânci, decât o păhărie de poamă fragă, să-i mai spun o polcă dragă. Hei și unul de rachioar, să-i mai spun un ciobănar. Hei și-am zis verdea măhorul, zi clocleață cu fluierul, că-i gata discuticul. Și mai copilași. Ai datorii, Ilin. Aici acasă.